Biblioteca Alba Iulia prezintă Recital poetic. Pumnii. Ai observat că pumnii mei se ridică încet, parcă aș vrea să mă uit la ei de jos în sus, parcă îi scot după ani și ani din movila de grâu. O tonă de pâine nouă sub acoperișul înferbântat al casei. La amiază urcăm în pod, ne scăldăm în grăunțe, ne culcăm pe burtă, înotăm prin grămada răcoroasă. Îngropați-mă, strigam, să nu se vadă nicio mână, niciun deget. Boabele îmi curgeau prin păr, îmi gâdilau ceafa, îmi intrau în sân. Parcă dorm și acum sub tona de grâu. Parcă nu mai am puteri să cobor din podul cu o ferestruică în formă de cruce. Pumnii mei se ridică încet spre cerul albastru. Ai observat cum se micșorează, se zbârcesc, apoi se lasă cu minți pe genunchi. Mirosul soarelui. De când eram în pântece vorbeam despre asta. Încă nu aveam coarde vocale, nu aveam gingii, nu știam că există cuvinte, fiecare plutea într-un pântece și vorbea despre asta. Încă nu ni se formase cerul gurii, nu se vedea omușorul din fundul gâtului. Nu aveam limbă, dar spuneam cuvinte limpezi. Va veni o zi, va veni o zi, va veni o zi și ziua a venit și anii au rămas departe în urmă și toți plâng deasupra noastră, apoi ne lasă la frig. Spre dimineață se duc să doarmă puțin în alte odăi, să se odihnească înainte de prohod. Iar noi coborâm încet. Ultima dată ne punem în genunchi. Ei cred că suntem absolut țepeni, că stăm întinși cu mâinile pe piept. Iar noi ne punem în genunchi, privim cum răsare soarele. A venit ziua când îl putem vedea fără să deschidem ochii. E atât de aproape că îi simțim mirosul. Fiecare din noi își lipește capul de soarele uriaș, stăm așa frunte la frunte cu soarele și vorbim despre asta. Prutul. Mai întâi își agață hainele de crengi, cămașa decolorată se umflă ca o pânză, prutul cotește pe după sălcii venind la picioarele lui. Tata nu se aruncă în râu, are tot timpul din lume. Se mai coace un pic la soare, apoi se culcă pe apă ca în așternut. Își întinde brațele, plutind la vale cu mult aer în coșul pieptului, închide ochii. Dacă aș ști la ce se gândește, poate la metri de apă rece de desubt, poate la țara de pe celălalt mal,
poate la combina de cules struguri pe care a inventat-o în serile lungi de iarnă, dar cei din capitală nu i-au brevetat-o? La următorul cot, începe să dea din degete, luptă cu somnul, se teme să nu adoarmă ca un șofer obosit la volan. Dar prutul nu e autostradă, nu e nici măcar un drum șerpuit. Te duce lin dacă stai întins pe orizontală, cu oxigen curat în plămâni, tata inspiră din nou. Plutind așa cu minte, seamănă cu o cruce. Se gândește că are în pod niște scânduri, dar nici prin cap nu-i trece că noi îl vom duce departe și îi vom lua sicriu din magazin și prutul nu va trece pe lângă mormântul lui. La următoarea cotitură îl văd pe scarii. Un mort strigă sărind în apă, dar el ridică un braț. E viu. Zăpada fugea, derupea pământul. Mama mea mică, biciuită de fulgi. Din soare a aprins-o lângă biserică. Mama mea zgribulită, îmbrăcată subțire, fetiță desculță, lăsând pe zăpadă urme de piciorușe goale. Mama mea singură, pe ulița albă, fugea spre casă. Fulgii roiau în jurul ei, îngerii o plesneau cu aripile, mama mea speriată își pleca fruntea, își strângea haina la piept, un lanț de urme se întindea de la biserică până la tălpile ei mici. Acolo, dincolo, vara fierbe în cotloane, se târăște împreună cu viperele, galopează pe pajiști plesnind crupele cailor. Vara e acolo, în coardele vocale ale bebelușului, în vârtejul roșu din mijlocul trandafirului, în abdomenul tărcat al viespii. Vara e dincolo de zidul cu milioane de fisuri. Digul cedează, râul se revarsă. Vara, vara, unde-i vara? Se freacă de picioarele greierilor. Se zbate în gușa pelicanului. Gâlgâie în gâtlejul privighetorii. Se gudură pe lângă mine, îmi linge pulpele, apoi se îndepărtează, se ascunde și nu mai știu unde-i vara mea pe care am supt-o cu laptele mamei. Tot mai puține răsărituri îmi curg prin sânge, tot mai puține celule din carnea mea au câte un soare în loc de nucleu, tot mai puțini fluturi vin să-și ardă aripile ademeniți de strălucirea ochilor mei. Ești aici? În afară de mine, cine mai respiră în cameră? Cărțile nu au plămâni, clopotul de ceramică stă neclintit, plapuma e bine întinsă, pernele nu se umflă, nu se dezumflă, doar obiecte neînsuflețite în jurul meu, doar masa, divanul, cuvertura moartă, cuierul cu haine spânzurate, pașaportul și buletinul într-o cutie de pantofi. Cine mai respiră totuși în camera cu un geam spre asfințit? A, da, trifoiul. Nu mai țin minte de câte ori mi-am luat rămas bun de la el. Se ofilea încet, îi îngălbeneau toate frunzele, dar îi schimbam pământul și încolțea din nou. Trifoiul acesta îl am de la mama. Într-o zi mi-a dat niște cartofiori. Nu știam ce putere au. Acum văd cum frunzele tinere apucă soarele de ultimele raze și îl țin o vreme lipit de geam. În fiecare an trifoiul se usucă. Pare un smoc veșted de bruieni. Trec zile și săptămâni până găsesc pământ proaspăt, îl mut în alt ghiveci,
și firele răsar mai verzi ca altădată. Norul de frunze fragede se mișcă ușor. Ești aici, mamă? Așa respiră trifoiul? Dacă ți-aș schimba pământul, ai răsări din nou? Aleg norii cei mai leneși. Înțeleg cerul. Aleg norii cei mai leneși. Mă uit la ei până încep să-mi tremure mâinile, în care țin un steag îmbibat de lumină. Tu l-ai ridicat pe un câmp verde, unde au făcut dragoste femeile și bărbații evadați din închisorile țării. O vară întreagă steagul a fâlfuit printre cămășile lor vărgate, printre norii cei mai ușori, apoi deținuții s-au întors în celule, ademeniți de cazanele cu supă fierbinte, iar deasupra câmpului nemărginit plutește și azi mirosul de libertate. Nimb. Ne întoarcem cu pași smeriți în trecut, ne chinuim să ne amintim cuvintele pe care ni le-am spus în prima jumătate a vieții. Trecem pe lângă mărul bătrân, hoinărim pe ulițe, ne uităm peste garduri, puii din scorbură încă nu s-au trezit, câinii nu ne latră, nimeni nu dă perdeaua la o parte să ne vadă. Ne oprim să ne tragem sufletul la marginea satului. Aici e locul unde poți zări, în unele zile, pe capul ciocârliei, nimbul de aur. Prăbușiți pe pământ, întinși pe pământ, lenevim cu fața în sus, discutăm despre vreme, întindem brațele spre cer, îl cuprindem. Poezia Premoniție. Ape răcoroase, înfășați pământul, înfășați-l strâns. Toate lumânările s-au stins, doar o candelă mai pâlpâie în munți și în apa cea de foc se zbenguie copii desculți.